Groceries. Băcăni. Bread. Pâine. Milk. Lapte. Eggs. Ouă. Cheese. Brânză. Butter. Unt. Yogurt. Iaurt. Chicken. Pui. Beef. Vită. Pork. Porc. Ground beef. Carne de vită. Fish. Pește. Shrimp. Crevetă. Bacon. Slănină. Sausage. Cârnat. Ham. Șuncă. Rice. Orez. Pasta. Paste. Cereal. Cereale. Oatmeal. Fulgi de ovăz. Flour. Făină. Sugar. Zahăr. Salt. Sare. Vegetable oil. Ulei vegetal. Coffee. Cafea. Tea. Ceai. Juice. Suc. Water. Apă. Honey. Miere. Peanut butter. Unt de arahide.